capul ăla. Așa. Un clown adevărat. Nu râde niciodată. Nu râde, pe la râs. Clownul nu râde. Lumea râde. El nu râde. Da. Da, habar. Hai, Petrișor! Hai, mai spune că așa de frumos le mai scrie pe Petrișor! Ia zi, Pepino, ce-ai mai învârtit de când te-ai bulit cât cu topoganul? Ce? A fost grăjdat! Domn Pasante, la Andrina Torino, iar el era la Catâr și la Poponet! Vedeți să nu muriți de râs. Să vă am pe conștiință că ați murit râzând de mine. Ia zi, maestre! E adevărat că ai fost la Catâr și la Poponet?